angajat-o și cum a umplut toată sala această femeie, că nu e mare, e micuță, dar are o energie atât de specială care pe mine personal m-a fascinat. Și să știți că una dintre motivele din care cauză liderii aderă la o companie serioasă, pe lângă faptul că produsul trebuie să fie foarte bun, să aibă încredere în acest produs, pe lângă faptul că compania trebuie să fie o companie solidă, cu capital sigur și controlat, pe lângă faptul că proprietarii companiei ar trebui să aibă o viziune clară cu care să rezonezi. Pe lângă aceste lucruri, din statistici se spune că mare pondere sau procent mare în decizia liderilor noi care se angajează sunt upline, sunt oamenii care deja există în compania respectivă, DC-ul lor, motivația lor, povestea lor, aceste story-uri care fac, cum să spun, de fapt, fundația de multe ori este o poveste cu care rezonezi. Stai acolo în sală și cineva acolo pe stage îți spune povestea foarte sincer și te poți conecta la această energie. E ca și când ai fi trecut și tu deja prin aceste situații. Iar Irene este o povestitoare extraordinară. Deci ea și-a făcut business-ul nu din aspectul de tehnici de vânzări și bine, le are pentru că este veche și ea în network marketing. În schimb, dacă o să o cunoașteți și cei care deja o cunoașteți poate sunteți cu mine de acord, energia pe care ea o degajă penetrează orice perete de beton, fiind rusoaică, mai ales și are această voință extraordinară pe care n-am mai văzut-o la nimeni, pot să vă spun, în toți acești ani de network marketing, ca o femeie să reușească să penetreze acești pereți pe care cei mai mulți oameni la început, mai ales vis-a-vis de un business ca și network marketing, care este foarte greșit interpretat de marea majoritate oamenilor din lipsă de cunoștință, să poată să facă așa cum face Irene. Așa că dați-mi voie să-i dăm microfonul și după câteva cuvinte ce schimb cu ea, o să te doresc, Sergiu, să o traduci tu pe ea, pentru că totuși tu ești hostul acestui webinar. Dragă inimă, plăcerea e de partea mea. Ok. Irene, my dear, you are here with us. Hello, Irene. Este conectată. Irene, hello. Yes. Hello, hello. You are the best. My dear. You guys the best. I'm so happy to see you again. Very, very nice. Very nice. So, Irene, to say? Irene, I introduce you and I tell everybody the energy that was connected between us before met each other personally in Budapest. But when we met in Budapest, it's happening something from my side. I'm sorry, I don't know if it's the same, but something, a connection from our hearts. So this is one of the reasons because I decide 100% to be with this company is your person and your energy. So thank you very much to be in this company. You are the heart of this company. And now, because Sergiu is the translator, will be the translator because he's the host of this fantastic Zoom and this group of fantastic people that put it together. So please, Irene, introduce us in your world of business, how you see this business that can be built now, especially in that time that now is this craziness with this coronavirus. And I mean globally, because you are a person who grow your business most of online from US. Thank you very much, Jerry. Okay, sorry, I will translate Alex first.
Alex a rugat-o pe Irene să ne introducă în universul LifeArm din perspectiva ei personală. Cum își construiește ea business-ul online prin recomandare, mai ales în această perioadă atât de greu încercată, în această perioadă în care vedeți ce se întâmplă cu nebunia aceasta cu corona. Irene, please. Yes. First of all, I would like to say thank you to the host of this meeting for letting me to share my story. Dați-mi voie să încep prin a mulțumi gazdei și gazdelor acestei întâlniri pentru oportunitatea de a împărtăși povestea mea cu voi. I'm really impressed to see this beautiful group doing business online. Sunt chiar impresionată să văd un grup atât de frumos de oameni care au decis să construiască o afacere online. I met some of you and somebody I'm just meeting right now through this webinar. Pe unii dintre voi am avut plăcerea și ocazia să-i cunosc deja, pe alții abia acum îi văd pentru prima dată prin acest webinar. I don't know how deep you realize about the benefit of being in LifeArm. Nu știu cât de bine sau cât de profund reușiți să înțelegeți beneficiile de a fi cu noi alături în LifeArm. Me, personally, every single day, I say thank you to God for having this opportunity and feel safe today. Eu, în fiecare zi, îi dau recunoștință lui Dumnezeu și mulțumesc lui Dumnezeu pentru oportunitatea de a fi astăzi unde sunt și de a avea siguranța pe care o am astăzi alături de LifeArm. Indeed, when the entire world right now scared, afraid of coronavirus and the situation when people stay at home, Într-adevăr, într-o situație în care teama este factorul principal, în care toată lumea cu teamă se închide în casă pentru a se feri de coronavirus, plus people cannot work, go outside and make money for living, plus oamenii nu pot să plece, nu pot să iasă, nu pot să meargă la lucru, nu pot să câștige bani. I'm so grateful to myself and to my sponsor who brought me to LifeArm for making this choice. Eu sunt atât de recunoscătoare pentru ceea ce am reușit eu să fac și îi mulțumesc sponsorului meu care m-a adus pe mine în LifeArm. You know, many people just live their life. Just live, eat and drink and play, that's it. Știți, foarte mulți oameni nu fac altceva decât să treacă prin viață. Mănâncă, beau, se distrează, se joacă și pur și simplu trec prin viață. Most of the people happy where they are today, but they're not thinking about tomorrow. Cei mai mulți dintre oameni poate sunt chiar fericiți așa cum sunt astăzi, în situația în care se găsesc, dar nu se gândesc deloc la viitor. I always thinking what I will do tomorrow, how I will live in 5, 10 years. Eu întotdeauna îmi fac planuri, întotdeauna mă gândesc ce o să fac mâine, ce o să fac peste 5 ani, ce o să fac peste 10 ani. And especially how I will feel and look in 5, 10 years. That's also important for me. Și de asemenea, foarte important pentru Irene și pentru mine până la urmă, este cum o să mă simt și cum o să arăt peste 10 ani. So back 15 years ago, I was introduced to wellness industry. În urmă cu 15 ani am făcut cunoștință cu industria wellness. So I learned that in wellness industry, you can also make good money, residual income. Și am învățat, am descoperit că în această industrie poți să câștigi și bani frumoși, poți să câștigi ceea ce se numește venit rezidual. At that time, I already had a very good job and we had business, construction business. So financially we were okay. În acel moment, eu deja aveam un job relativ bun, plus că aveam și un business în domeniul construcțiilor, așa că din acest punct de vedere eram chiar ok, financiar vorbind. But at one of the presentations, I heard you can receive income when you sleep, when you travel,
and when you retire? And I said, wow, I want to learn how to make this type of income. Însă, la una din prezentări am auzit următorul lucru. Ai putea să câștigi bani în timp ce dormi, în timp ce călătorești, după ce te-ai pensionat. Și asta mi-a rămas așa în minte. Am zis, wow, și eu trebuie să văd cum pot să fac cum pot să câștig acest gen de venit. So I attended so many meetings, trainings of people who were making $1 million a year. Așa că primul lucru pe care l-am făcut am fost să particip la traininguri, la cursuri, la întâlniri, unde aveam ocazia să învăț de la oameni care câștigau deja în acest fel milioane de dolari pe an. Yeah, we always have to learn from someone who has what you want to have and live how you want to live. Întotdeauna învață de la acei oameni care au ceea ce îți dorești tu și trăiesc așa cum dorești tu să trăiești. So they had big organizations, they live in beautiful houses, they went on beautiful exotic vacations. So I said, I want all that. Așa că am căutat oamenii care aveau organizații mari, echipe mari, am căutat oamenii care aveau o casă frumoasă, am căutat oamenii care își permiteau să meargă în călătorii și în concedii. De ce? Pentru că și eu îmi doream exact același lucru. So I learned from them how to build organizations, and then I was looking for the company. Așa că am învățat de la ei cum să construiesc organizații, cum să lucrez cu oamenii și apoi am început să caut o companie. In 2011, one of my friends brought me to Life Farm. În 2011, un prieten de-al meu m-a introdus și m-a adus în Life Farm. I was amazed of his result with Lemonine. Eu am fost uimită de rezultatele lui cu Lemonine. And I fall in love with Life Farm. Și m-am îndrăgostit de Life Farm. So I put goal in front of me. Așa că mi-am fixat țelul, l-am pus în fața mea. I want to build my career in Life Farm and create passive residual income. Vreau să construiesc carieră în Life Farm și vreau să am un venit rezidual pasiv. And as you understand, it was 8 years ago. Și după cum v-am spus, asta se întâmpla acum 8 ani. For the first, I can say 5 years, I was working online just like you doing today. For the first how many years? 5 years ago. Acum 5 ani am lucrat și eu, așa cum lucrați voi, mai mult online. No. My first 5 years in the business, I was building. În primii ani, în primii 5 ani în companie, în business, a lucrat. Non-stop. Non-stop. I only took one day off to go to hot springs just to relax my brain and come back home, and I was continue to do presentations. Îmi luam doar așa câte o zi eventual liberă ca să mă duc la strand, la băi, la relaxare, un pic să mă deconectez, dar apoi mă întorceam înapoi și continuam. It was hard to find leaders like Alex, like Sergio. It was very hard because people were just customers. Era foarte greu să găsești lideri precum Alex sau precum eu, pentru că, în general, oamenii erau doar consumatori, clienți. Because without Alex and Sergio, it's hard to have passive residual income. Pentru că fără oameni cum e Alex sau cum sunt eu, este greu să ai venit rezidual pasiv. So I was working to look for people who know someone who will be just like Alex. Așa că am făcut un scop din a căuta oameni care cunosc pe cineva, care să fie exact așa cum e Alex. Yeah, it took me several years to find good leaders who start to do the same what I was doing before. Mi-a luat câțiva ani
până am găsit liderii potriviți care să știe să facă exact același lucru pe care îl făceam și eu. So when I talk to people that I'm working from home, doing business online, people were laughing of me. It's not serious business. Așa că atunci când povesteam oamenilor că eu lucrez de acasă și construiesc un business online, în general lumea râdea de mine, ziceau că nu e un business serios asta. But when I start to show them my checks, my income, their jaws start to drop off. Wow. Însă în momentul în care le arătam cecurile, în momentul în care le arătam veniturile mele, efectiv le cădea fața. So, as it today, during this coronavirus panic, I feel very, very comfortable. And I can tell you why. Așa că eu astăzi, chiar cu toată panica din lume, eu mă simt în siguranță și mă simt confortabil. Și vă spun de ce. Because today, when people are scared, I'm sitting home in comfortable environment, in safe environment, and continue to support my business. Pentru că astăzi, în momentul în care toată lumea e speriată, eu nu fac altceva decât să stau acasă, în confortul casei mele, în siguranța casei mele și nu fac altceva decât să-mi continui business-ul. Yes, securanta, yes, I understand. Yes, so now I start to work even harder because so many people left without work and they looking for income. Și din contră, chiar am început să lucrez mai mult în această perioadă. De ce? Pentru că atât de mulți oameni au rămas fără un loc de muncă, fără o perspectivă financiară și ei caută acum o sursă de venit. You cannot even imagine how many people who love network marketing industry activate their potentials and working on Facebook, on Instagram, looking for more people. Nici nu vă puteți imagina câți oameni care iubesc network marketingul în aceste zile sunt din ce în ce mai activi și lucrează foarte, foarte mult pe Facebook sau pe alte canale social media. So now it's our time to learn how to build business online, and then you will, in several years, you will say, thank you, God, for this opportunity and for situation that I found time to learn how to build my business online. And this is beautiful. Așa că nu stați pe margine. Acționați acum pentru ca peste câțiva ani să puteți să-i mulțumiți lui Dumnezeu pentru că v-a luminat acum și ați acționat acum, în acest moment, când este momentul cel mai potrivit. Yeah, instead of thinking, wow, what am I supposed to do? Oh, we all sit in home. Now you have time to listen to trainings about MLM, listen the trainings about our comp plan, listen presentations, why our products, the best product on earth, and so more. And then send this information and share this information with people. Now it's the time. Aveți opțiunea să stați să vă plângeți, să vă întrebați când se va termina sau să puneți mâna, să ascultați materiale de training despre industria de network marketing, să ascultați prezentările planului de compensare, să citiți despre produse, să vă documentați, să învățați și, mai important, să acționați, să distribuiți aceste informații, să căutați oameni, să lucrați, să construiți. Before coronavirus situation, at the beginning of this year, I put new PowerPoint presentation. Înainte de incidentul acesta cu corona, la începutul anului am creat o prezentare PowerPoint complet nouă. For my new team, which we start to develop just recently. Pentru una din echipele mele noi, cu care am început să lucrez chiar acum, în ultimul timp recent. So in that presentation, I show people this situation with average wages. Și în această prezentare arăt celor interesați care se uită situația cu veniturile medii. I always told people in network marketing industry, the most billionaires being created than in any other industry. We have to realize that. Și spun tuturor, în industria de network marketing sunt creați cei mai mulți milionari decât în orice altă industrie. So if you want to be a millionaire, dare to be millionaire, yes.
Așa că dacă vrei să fii milionar, îndrăznește să gândești în acest fel, să fii milionar, atunci da, aici este locul tău. With small investment of money, just tiny investment, $100+ that's it. Cu o investiție minimă, cei 100 și ceva de euro, atât. So what we do, we just invest our time. That's what I done. Ce investim, de fapt, doar timpul nostru. Eu doar atât am făcut. So I trying to show people the situation with money in Russia, Ukraine, Kazakhstan, and I made it yesterday slide for European countries. The situation with making money. Așa că arăt tuturor celor interesați din America, din Kazakhstan, din Europa, de oriunde, cum pot să câștige bani în această perioadă. Alex, if you can put this PowerPoint slide for us, so our team can see the numbers, if it's possible. If not, you can show maybe another time. So the point is, when I look at people, even before coronavirus, in Russia were making maximum $500 a month. 500, and not everybody, it's just average income. Așa că în momentul în care mă uitam în Rusia, de pildă, și vedeam înainte de corona că salariul mediu era undeva la $500 pe lună. And when I show people comparison how much you can start to make money in Life Farm, wow, it's like a bronze position pays you $1,000 a month. Și le arătam oamenilor cât pot să câștigi în Life Farm, adică, hai să fim serioși, poziția de bronz, primul nivel de director te plătește $1,000. And bronze position pays you residual income. Before bronze, just income. But since you reach bronze and stay on this level, you start to get in residual income. De la bronz în sus, deja ești la ceea ce se numește venit rezidual. Până acolo încă nu e venit, dar de la bronz în sus deja discutăm de venit rezidual. So then you can see silver. How much silver can make? Almost $2,000 a month. Platinum director, $84,000 a year income. Can you imagine? La silver, la argint, deja te gândești la aproape $2,000 pe lună, iar la platinum, ca să mergem la un nivel un pic mai mare, discutăm de $84,000 pe an. Gândiți-vă la această sumă. Who in Europe, I could say in Romania, can make that type of money, like $84,000 a year? Who? Doctor? Attorney? Cine din România poate să câștige €84,000 pe lună, pe an? Yes, but think, even if someone like an engineer, right, can make that type of money, how many years the person spent to go to college, then to find the job, grow your career to reach that salary? How much energy the person spent in money? Sigur sunt persoane. Probabil cineva foarte calificat, un supracalificat, un inginer, poate un medic, dar gândiți-vă cât timp a petrecut acea persoană numai studiind, cât a cheltuit, cât a investit în studiul lui pentru a ajunge acolo. Yes, so now look, we have the best product, we have the best packages right now on promo, and we have amazing comp plan. And we can start to learn to build career. Avem cel mai bun produs. Avem în momentul de față niște promoții excepționale, extraordinare. Avem un plan de compensare extraordinar. Haideți să încercăm să învățăm cum să construim afacerea. Yes, I just want to open my PowerPoint slide to see how many people we need to have to be bronze. Do you? Yes, please translate it. Vreau să vă pornesc prezentarea mea, ecranul meu, PowerPoint-ul meu, ca să vedeți de câți oameni aveți nevoie pentru a ajunge bronz. Do you know, for people to make $1,000 a month, we need to be bronze director, right? Pentru a ajunge la $1,000 pe lună, trebuie să ajungem la nivelul de bronz.
So to be a bronze, we need only to have 50 people in our team who's ordering eco bottle of lemonade. Just Pentru a 50 fi people. bronz, ai nevoie de 50 de oameni în echipa ta care să comande cutia de Lamine de 120 de capsule. 50 de oameni doar. Yes, guys, just compare how much effort the person put to be a doctor to make so much money, right? And how much effort we have to put to create a group of 50 people. Gândeți-vă în felul următor. Ce efort trebuie să facă o persoană pentru a ajunge un doctor care să câștige $1000 pe lună și ce efort trebuie să facem noi pentru a construi un grup de 50 de consumatori de Lamine. I really believe when team, like your team, guys, when you start to show people example, what can happen, what had happened to you and what can happen to your new people, people will follow you. You will have a bigger, much bigger organization. Eu cred foarte, foarte mult în puterea exemplului. Nu trebuie să faceți altceva decât să le arătați oamenilor ce rezultate aveți voi și ce rezultate pot să obțină și ei dacă fac același lucru pe care îl faci și tu. Do you know, to be a platinum director with one eco bottle, we need to have only 800 people. Dacă vrei să fii platinum, foarte simplu, folosind doar cutia mare de Lamine de 120 de capsule, ai nevoie de 800 de oameni. When you realize those numbers, you would think, what I am doing right now? Let me go and just talk to people, show them the opportunity. Când îți dai seama care sunt cifrele, de fapt, adică 800 de oameni, gândiți-vă la populația României numai, îți dai seama că, de fapt, vrei să ieși pe stradă și să începi să vorbești cu toată lumea. I don't want to take more time because you're busy, you have to go through so many things. Nu vreau să vă mai răpesc mai mult timp, pentru că știu că mai aveți program și mai aveți de trecut prin multe lucruri. Maybe one day we can get together and I can show you my PowerPoint with the packages and the numbers so you can show to your people who you want to have in your team. Poate într-o altă zi putem să ne întâlnim și să vă fac prezentarea pe care o folosesc eu ca să vedeți cifrele, ce trebuie să faci pentru a construi și ce trebuie să le arăți oamenilor ce au ei de făcut. That's perfect. We will discuss the details about that. Yes, yes. The last thing I want to say, guys, because of life and business, again, I'm at my age 63. I'm not afraid to say my age. At my age 63. Datorită acestui business, datorită Life Farm, eu, la vârsta mea de 63 de ani, nu mi-e frică să recunosc asta, 63 de ani, feel healthy, mă simt sănătoasă, feel secure financially, mă simt sigură din punct de vedere financiar. I feel happy because my parents turned 90 years old and they've been taking Lamine for 8 years. Și mă simt împlinită și fericită că părinții mei, care au 90 de ani, sunt bine mersi, deoarece de 8 ani de zile consumă Lamine. With money that company pays me, I remodel my entire house. I have 3 stories house. Cu banii pe care compania mi-a plătit, mi-am refăcut toată casa, am o casă pe 3 niveluri acum. I have Mercedes-Benz in my garage, beautiful car. Am un Mercedes în garaj, mașină superbă. I bought house in California because I had profit which I could invest in the new property. Am cumpărat o casă în California pentru că aveam profit pe care am putut să-l investesc imobiliar. And I have my beautiful team like you, Sergio, like you, Alex, and all of you. And this is, I think, even more precious gift to have such a nice friends. Și am deasupra și mai important decât toate celelalte, o echipă extraordinară în Alex, în Sergio și în fiecare din voi care sunteți astăzi aici în acest Zoom. So now after this training or this meeting, you can do this. Așa că astăzi, după această întâlnire, training, meeting, poți să faci următorul lucru.
you can put list of things you want to have in 5-10 years. Fă-ți o listă cu lucrurile pe care ți le dorești în 5-10 ani. First of all, who you want to be in Life Farm. În primul rând, cine vrei să fii în Life Farm? What income you want to create in Life Farm. Ce venit vrei să construiești în Life Farm? Then look, which position pays me the money that I want to have. Și apoi vezi care poziție îți plătește banii respectivi. Eu vă recomand să notați treaba asta, că știe ce vorbește Erin. And then go to work. Share information every day. Till you feel tired. Și apoi treci la treabă. Ce treabă? Pur și simplu partajează informații zi de zi până simți că obosești. Yes, till you lose your voice. Până când nu mai ai voce. Do you know when I reach a gold level, a gold director position on my 4th month of business? Când am atins nivelul de gold în a 4-a mea lună de business, I lost my voice for 2 months. I couldn't work. mi-am pierdut vocea pentru 2 luni. Timp de 2 luni n-am putut să muncesc. But I was so satisfied with my work. Dar eram atât de împlinită cu munca pe care o făcusem până atunci. And money start to come more and more and more day after day. Și banii au început să vină din ce în ce mai mulți zi după zi. So when you want to reach something, do something, just do it, guys. Do it. Așa că atunci când vrei să obții ceva, când vrei să faci ceva, fă-o pur și simplu. Yes, yes. Thank you so much for your time. I hope I was not talking too much. No, thank you. You're amazing as always, Irene. Thank you very much for everything. Thank you very much for being with us today. And we will discuss the details about having you with us for that presentation. Very nice, very nice. Do you know, guys, I'm from Bucovina. I'm from Cernăuți. Știți că eu sunt din Bucovina, sunt din Cernăuți. Yes. I left Ukraine when I was 35 years old. Am plecat din Ucraina când aveam 25 de ani. So soon will be 30 years as I live in the United States. 35 de ani, așa că în curând vor fi 30 de ani de când locuiesc în Statele Unite. And because of Alex and Sergio, I've been to Romania twice. Și mulțumită lui Alex și lui Sergio am fost deja de 2 ori în România. I remember Satu Baia Mare. Baia. Yeah. No. Cluj-Napoca, București. Cluj-Napoca. Yes. Cluj-Napoca. Yes. And Bucharest. Bucharest. Yes. Beautiful time, beautiful team. I remember how at 6 o'clock in the morning, we flew from Budapest to Romania. Wow, with Alex. All the three. Yes. Wow, it was amazing time, right? It's Correct. fun time. Yes. And you know, another things I love about network marketing industry, you find people who think like you, feel like you, and want the same thing what you want. Unul din lucrurile care îmi place foarte mult la network marketing este faptul că găsești oameni care gândesc ca și tine, simt ca și tine, acționează ca și tine. Își doresc aceleași lucruri ca și tine. And then you make connection with them because you feel like you were born together with them, like you grew up together with them, right? Și poți să te conectezi cu ei pentru că simți că e ca și cum ați fi crescut împreună, ca și cum ați fi prieteni de o viață. And I didn't see Alex and Sergio maybe for 2 years, but I feel like we just say goodbye to each other yesterday. We still connected. Deși nu m-am întâlnit cu Sergiu și cu Alex de peste 2 ani de zile, încă simt că parcă ieri ne-am despărțit, suntem conectați mai departe. Yeah, so what we all need to do just to find someone who will be just like you. Yes, true friends. Just try to find good friends. Așa că încercați să găsiți prieteni adevărați. Prieteni adevărați.
I think it's a very easy task for everybody. Right? E o sarcină ușoară pentru fiecare din voi. Okay, bună ziua. That's all I know in Romanian. Thank you, Irene. Mulțumim, Irene. Thank you Bye-bye. very much, Irene. Yes. I Stay love you. healthy, guys. Don't afraid anything and look for the future. Nu vă fie teamă de nimic. Priviți cu încredere spre viitor. And Irene, don't forget that when everything is finished with that, I will bring you to Romania, to Hungary. We will do a tour together, because I want that everybody who don't know you personally can taste from your energy. They need to be in touch with you, because they will fly after. So. Okay. I want to say something. It's not official information, but when I was in Romania, some of the partners, I don't want to mention the name, give me a bottle of homemade vodka. How it's Palinka. called? Palinka. Palinka. And Palinka stay in my bar since that time, almost 3 years. And now, because coronavirus, I put Palinka on my hands. The best. Ok. Palinka salvează deja vieți în America. Okay. So when I come back to Romania, we'll have Palinka and we have a good time together. Okay. Looking forward to that. Can't wait for that, Irene. Thank you very much. Thank you. Thank you. I Thank love you. Irene. Big hug. I love I you. love you too, guys. Bye, You're Irene. amazing. You're amazing. You're a great You are team. the best. Bye You're bye. the best, Mulțumim. Irene. I love you.